Bună, bună, vă salut! Numele meu este Corina Cernea pentru cei care nu mă cunosc. Astăzi fac un videoclip plin de optimism, plin de entuziasm. Am două motive pentru care îmi doresc să sărbătoresc. Unul dintre ele și cel mai important este acela că astăzi este ziua tatălui meu și vreau să-i urez din tot sufletul la mulți ani și să aibă grijă de el, că astfel are grijă și de noi. Și un al doilea motiv este acela că am reușit în cele din urmă să fac rezervare pentru prima noastră croazieră împreună. Aceasta va fi pe Costa Smeralda la sfârșitul lunii noiembrie, 7 zile, și va avea următorul itinerariu, vă arăt imediat. Vom începe cu Barcelona, vom continua cu Palma de Mallorca, apoi avem Palermo, Civitavecchia, Savona, Marseille și sfârșitul croazierei ne va duce din nou în Barcelona. După cum bine vedeți, eu am deja magneți din zonele respective. Asta înseamnă că am mai fost odată, de 2, de 10 ori, cel puțin, acolo. Pentru cei care nu știu, eu sunt și membru de echipaj și sunt mai bine de 6 ani de când călătoresc în jurul lumii. Am fost în foarte multe destinații și acum îmi doresc să revin în acele destinații și, bineînțeles, însoțită de cei dragi. Acest video este realizat pentru a vă încuraja și pe voi să vă alăturați grupului de călătorii, clubului de călătorii Incruzis. Incruzis este un club de călătorii unde se poate intra doar pe bază de invitație și făcând parte din această comunitate, practic, puteți avea prețuri foarte bune pentru croazierele voastre. Dacă sunteți persoane care sunt interesate de croazieră și nu au mai fost într-o croazieră până acum, sunt aici să vă dau sfaturi, să vă povestesc puțin despre itinerarii, să vă povestesc puțin despre ceea ce înseamnă viața la bord din punct de vedere al echipajului, dar și acela al pasagerului, deoarece fiind acolo pot să-mi dau seama, chiar dacă până acum, spre rușinea mea, nu am mai fost într-o vacanță în croazieră. De asemenea, săptămâna viitoare voi îmbarca tot pe Costa Smeralda, navă ce va pleca pentru prima dată pe 1 mai și sunt foarte entuziasmată din acest punct de vedere. Practic, dacă voi reuși să rămân până în octombrie pe navă, ar fi super, așa vor veni și părinții mei și voi continua contractul cu o vacanță bine meritată. Vă voi povesti puțin ce anume vom vizita în aceste porturi și, după cum am mai spus, eu fiind deja în locurile respective, am fost în câteva destinații din acele porturi, însă fiind mereu pe fugă, nu am reușit să mă bucur îndeajuns și acum, alături de părinții mei, voi reuși să merg în punctele cheie din fiecare port, fiecare destinație în parte și să mă bucur și eu alături de ei. Așa că, haideți să vă spun puțin. Am laptopul aici. Vom ajunge în Barcelona în prima zi, vom îmbarca din Barcelona și am de gând să rămân cel puțin o zi înainte și o zi după. Am zis cel puțin pentru că este posibil să rămânem și 2-3 zile, depinde de ce timp avem la dispoziție, pentru că viața mea este întotdeauna plină de surprize și atunci nu îmi pot face planuri pe termen foarte lung. Dacă voi avea timp, voi rămâne 2-3 zile înainte, 2-3 zile după în Barcelona pentru a ne bucura de această destinație, pentru că Barcelona este unul dintre porturile cele mai iubite și sunt foarte multe puncte turistice. Este o destinație în care
Nu știu, sunt mai multe culturi care sunt găsite acolo, diferite restaurante, foarte multe muzee, catedrale, parcuri și atunci aș vrea ca să avem timp, dacă tot ajungem până acolo, să ne bucurăm de această destinație. Așa că în Barcelona vom merge obligatoriu la Sagrada Familia. Sagrada Familia este un punct de top din Barcelona. Este proiectată de Antoni Gaudí, dar nu este terminată. Piatra de temelie a fost pusă în 1882. Interiorul Sagradei Familia s-a deschis complet în 2012 și merită vizitat acest loc pentru toate detaliile impresionante pe care le are. Clădirea arată superb și circulă pe internet foarte multe poze minunate din această destinație. Exteriorul este încă în construcție și în prezent. Este aproximativ 75% completat, doar 8 din cele 18 turnuri sunt finalizate și se spune că până pe la sfârșitul anului 2026, când se va marca aniversarea 100 de ani de la moartea lui Gaudi, această clădire va fi terminată. Vom trăi și vom vedea, vedem ce se va întâmpla până la urmă. Intrarea în această locație este aproximativ 15 euro de persoană, deci nu este foarte scump. Putem să ajungem și până acolo și să nu intrăm, dar dacă tot ajungem, interesant ar fi să și intrăm, depinde de timp, după cum am spus. O altă locație de aici este, bineînțeles, cunoscuta stradă la Rambla, Las Ramblas. Acolo este așa un amalgam de magazine, ai absolut orice îți dorești, găsești în Las Ramblas. Începe din piața centrală, Plața Catalunya, și se termină la monumentul lui Columb din Portul Vel. Este o stradă foarte lungă, voi vedea dacă vom avea disponibilitate să mergem atât de mult fără să avem probleme. Și dacă vom reuși, cu siguranță părinții mei se vor bucura. Este foarte interesant. Vom găsi un restaurant drăguț la care să mâncăm, vom face și ceva cumpărături și totul va fi bine. Și o altă destinație unde mi-ar plăcea să merg în Barcelona ar fi Parcul Güell. Este o parte a Patrimoniului Mondial UNESCO și este considerat unul dintre cele mai artistice opere ale lui Gaudí. Parcul se află pe dealul Carmel, astfel încât această atracție implică o urcare de 900 de metri, însă dealul este împânzit de scări rulante și atunci nu cred că trebuie să-mi fac griji în acest punct de vedere. Menționez de aceste lucruri pentru că părinții mei sunt în vârstă și nu vreau ca să mergem în croaziere și să-i pun să alerge și să urce scări și să fie mai obosiți în loc să se bucure de vacanțe cum ar trebui. Deci voi încerca să mergem în destinații care nu implică foarte mult efort fizic. Apoi vom continua cu Palma de Mallorca. În Palma mie mi-a plăcut foarte mult să merg pe jos. Este un shuttle bus care te duce de la navă până în centrul orașului. Acolo sunt foarte multe destinații. În Palma sunt foarte multe catedrale, biserici, muzee. Este fantastic, ca și în Marseille de altfel. Și vă spun imediat și numele ca să nu greșesc. Parcul Regal este o destinație care poate fi vizitată dacă mergeți cu shuttle bus-ul până unde vă lasă, până la capăt, după care să mergeți pe jos și de acolo la fel aveți foarte multe restaurante și foarte multe alte locuri pe unde puteți merge să vizitați ceva frumos. Se pot cumpăra perle de Mallorca de acolo. Prețurile nu sunt foarte mari, este totul acceptabil și e ok, e în regulă. Ar mai fi și Dea, care este un sat fermecător, depinde de excursiile pe care le va organiza Costa
și cât durează, cât este de fapt. Mie mi-ar plăcea să aleg excursii care sunt mai scurte ca și timp petrecut într-un mijloc de transport și mai mult să vizităm și să ne bucurăm de locațiile respective. Castelul Belver iar este foarte, foarte interesant. Este o construcție gotică situată pe un deal cu o înălțime de 3 km și este ca și cum ar veghea Palma de Mallorca. Este construit în secolul al XIV-lea și se spune că este unul dintre cele mai circulare castele din Europa. Este practic rotundă și se poate vizita centrul acestei clădiri, interiorul. Bineînțeles, când vom ajunge în Civitavecchia, este obligatoriu să mergem în excursia cu Pisa, pentru că, spre rușinea mea, nu am reușit să ajung și îmi doresc foarte mult acea poză care ține clădirea. Este sigur pe listă. Civitavecchia este foarte frumoasă și de vizitat la pas. Se poate merge pe malul mării. Sunt la fel multe restaurante și locuri frumoase de vizitat, dar având doar o zi la dispoziție, să ajung la Pisa, cred că durează, nu știu, 2 ore, e posibil. Deci va fi o excursie care nu îmi convine că va fi în autobuz foarte mult, dar vrem să ajungem la acea clădire. Ce mai avem? Ce urmează? În Barcelona, nu în Barcelona, în Marseille și în Palermo voi încerca să aleg excursiile care includ 2, 3, 4 destinații și de obicei una dintre aceste destinații implică o vedere panoramică a orașului, pentru că aceste 2 destinații sunt foarte, foarte frumoase de vizitat și să mergi într-o singură locație când ajungi în Marseille sau în Palermo, din punctul meu de vedere, nu este o alegere foarte bună. Dacă ajungem acolo, măcar să ne bucurăm de mai multe locuri și să fie ok, pentru că oricum după aceea ajungem pe navă la 5-6 seara și avem timp să ne relaxăm, să mergem la teatru și apoi luăm cina, avem timp să ne și odihnim până a doua zi. Croaziera pe care am ales-o nu are o zi de navigație, deci va trebui să ne bucurăm de navă pe timpul zilei după ce terminăm cu excursiile. De aceea excursie nu ar trebui să fie foarte, foarte extenuante pentru a avea timp și energia necesară să ne bucurăm și de bogăția, de frumusețile și activitățile de pe navă. Ce mai avem? Savona. În Savona îmi doresc să ajung în Monaco. Parcă așa țin eu minte că există această excursie. Mă voi mai uita o dată. Sunt și plaje în Savona, sunt la fel muzee, catedrale, dar nu cred că vreau să-mi axez toată croaziera pe acest tip de destinații. Așa că mi-ar plăcea să mergem în Monaco și să vizităm și să fie ceva wow, să vedem lumea oamenilor bogați și de ce nu să ne inspirăm și să devenim unii dintre ei până la urmă. După care ne vom întoarce în Barcelona și, după cum am spus, dacă mai avem timp, vom mai rămâne acolo o zi, 2, 3. Avem și niște rude în Barcelona. Dacă tot ajungem acolo, ar fi păcat să nu vizităm și persoanele dragi nouă și, bineînțeles, să ne bucurăm cât mai mult de locurile pe care le vizităm. Această croazieră, prețul pe care l-ar plăti un membru cu experiență, deci un membru cu vechime, este $1981 de croazieră, adică practic $940, deoarece la noi dolare de croazieră se dublează. În schimb, eu sunt membru partener gratuit și atunci croaziera de $1981 pentru 3 persoane cu toate activitățile și mic dejun, prânz, cină, tea time și absolut orice presupune, tot ce include pachetul de pe navă, pentru mine va fi gratuit. Deci mi-au fost retrași din cont $1981,
dar eu nu am plătit nimic din acești bani, decât la început 2 luni până să devină gratuită. Deci, practic, am plătit 200 din 2000 și acum prețul final pentru mine a fost 0 lei. Deci nu am plătit din buzunar absolut nimic. Chiar și așa, dacă se intră direct pe anumite site-uri de călătorii, agenții de turism sau direct pe site-ul Costa, nu știu dacă s-ar ajunge la aproximativ 1700 de euro, pentru că la ei prețurile sunt în euro, la noi în dolari, 3 persoane, adică 500 și un pic, chiar mă îndoiesc, de persoană, da? Deci prețul este pentru 3 persoane, 1981 de dolari, eu nu am plătit nimic. Și vă repet itinerariul. Ne îmbarcăm din Barcelona, a doua zi Palma, Palermo, Civitavecchia, Savona, Marseille, Barcelona din nou. Deci, practic, într-o croazieră de 7 zile vom vizita 1, 2, 3, 4, 5, 6 orașe diferite, din 3 țări diferite. În luna octombrie și noiembrie, în aceste zone, în Spania, cel puțin, temperatura este minunată, nu mai bună de călătorit. Și eu cred că am făcut o alegere bună și, ce să zic, abia aștept să mergem și să ne bucurăm de tot ceea ce presupune lumea aceasta care are, am mai spus și eu repet, peste 190 de țări și ar fi păcat să nu ne bucurăm de-a lungul vieții de aceste beneficii care sunt în întreaga lume. Vă pup, atât din partea mea și ne vedem în curând. La revedere!